Domnul să ne adumeze sănătate, deci mi-o leu să iau de mâncare, ajutați-l să Bă, nu mai sta mă dreacul cu Dumnezeu mâna sănătate, întinsă. să Nu aveți faci bă că parte ești de omul toată toate. firea. Tu te dreacu și muncește, faci tu ceva. Paznic, un șantier, măturești tu strada. Nu mai stau cu mâna întinsă la mila lumii. Sper să mori în accident de mașină, firii al dreacu cu măta. Un cerșetor, dar stai dumne așa, că asta e strada mea. Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre aurolaci, boschetari, hobleși, cerșetori, oameni ai străzii, parcagii, unii streameri, le ziceți cum vreți voi. Mi-a venit inspirația pentru acest videoclip deoarece săptămâna trecută am stat câteva zile pe la București, un fel de mini-vacanță, că atât îmi permis și eu din banii din YouTube. În fine, am fost într-o mini-vacanță la București câteva zile și am rămas uimit de cât de mulți cerșetori există și ce metode de cerșit au mai apărut. Pe lângă asta eu locuiesc aproape de Urziceni, pe acolo fac eu cumpărăturile, bă, și la un moment dat au început să apară destul de mulți cerșetori și acolo. O să bat multe apropouri legate de Urziceni pentru că este un oraș extrem de mic. Dacă ai intrat în Urziceni și te-ai plecat să te legi la șireturi, ai ieșit din oraș. Bine, nici chiar așa. Dar Urziceniu chiar este un oraș mic în caz că n-ați auzit de el. E mai mic în suprafață decât Parcul Herăstrău din București, și ca și populație vreo 2/3 din abonații mei. Deci dacă adun vreo 5-6 comune, gata, ai făcut populația Urziceniului. Poate chiar mai puține. În fine, la un moment dat în Urziceni, mai precis acum vreo 2 ani, au început niște bărbați să cerșească, dar erau niște tipi, efectiv gorile. Mă uitam în sus la ei când treceam pe lângă ei, deci erau mari, erau ca ăia de la o bătut pe activistul Buzoian, dar stăteau așa la colțul parcării de la Penny și făceau... Ei, nene, dă și mie un leu să-mi iau de mâncare. Deci am rămas uimit când am văzut gorila că cerșește. Așa de foame era la gorila aia. Până la urmă au dispărut. Probabil că au încercat ei ceva, dar s-au potolit. Mai au rolat că în Urziceni. Eu am plecat de la școală cu doi colegi. Aveam la mine o sticlă de apă minerală și ei doi aveau apă plată. Și am trecut pe lângă boschetara aia și făcea ai, dați și mie o gură de apă. Și un coleg a vrut să-i lase sticla lui de apă. Apă plată. Dar face aia, eu vreau apa minerală de a lui. Și colegul a zis, du-te dracu la muncă. Deci, dovadă că boschetarii nu merită deloc milă. Să știți și voi că majoritatea boschetarilor pe care îi vedeți la colțul străzii cu mâna întinsă, ori sunt victime ale traficanților de carne vie, dar eu cred că ăștia își trimit victimele mai mult prin afară, prin Italia, pe acolo. Că din România nu scot atât de mulți bani. Poate doar cu prostituatele, că e destul de... populară prostituția la noi. În fine, deci ori sunt niște victime ale traficului de carne vie, fie, dar eu zic că aici în cazul ăsta sunt peste 95%, sunt pur și simplu puturoși care nu vor să muncească. Era un site, am uitat cum se cheamă site-ul ăla, dacă mi-amintesc vi-l arăt acum la editare, dacă îl mai găsesc. Era un site unde ți arăta ratingul pentru metoda de cerșit, intervalul de timp cât stăteau acolo în punctul cu tare în București, cât de mulți timp stăteau la București, în București, cât de mult timp stăteau aia să cerșească, ce metodă aveau, cum erau îmbrăcați, deci aveau note de la 1 la 5 și era aproximat și venitul pe lună al acelor boschetari. Deci în București, la un moment dat, poate chiar și acum, sunt boschetari care fac între 2500 și 3000 de euro pe lună din cerșit. Bă, 2500-3000 de euro, ăia în 2 luni pot să se gândească deja să-și ia o mașină nouă, hai 3 luni, pot să-și ia mașină în câteva luni. Într-un an cred că i-aș iau și o căsuță. Dacă e pur și simplu 2500-3000 de euro, nu scoate un programator, nu face un om care a investit o grămadă de ani într-un sport, nu face un doctor de familie banii ăștia și îi face un cerșetor. Plus că banii din cerșit nu sunt impozitați. Că de exemplu salariile părinților voștri, sau să zicem că ai câștigat la pariuri sau la loto sau ceva, ai câștigat niște bani, câștigul ăla îți este impozitat. Cerșetorilor nu li se impozitează nimic. Ei fac bani stând degeaba și ajung să facă mai mulți bani ca noi de, cum să spun, era o de-asta, o băbuță care cerșea prin Oradea, Arad pe acolo și la un moment dat a filmat-o unul cum s-a ridicat de pe locul ei din colțul străzii de unde cerșea, s-a suit în taxi și a plecat acasă. Cerșetoare care pleacă acasă cu taxiul și ea n-are ce să mănânce, cică. Cică. Da, asta e România. Deci nu dați bani la boschetarii pe care vedeți pe stradă. Nu merită niciun leu. Nasol e că sunt unii boschetari de care nu pot scăpa. Sunt parcagii, sau barcagii, ca așa îmi place mie să le zic.
Știți voi, ești cu mașina și cauți un loc de parcare. Să zicem că ești în București, în Ploiești, într-un oraș destul de aglomerat. Mergi tu cu mașina și cauți un loc de parcare. Găsești un loc bun acolo, dai și tu cu spatele, cu fața, cum parchezi. Și apare boschetarul cu dei, hop, fix bambucea. Și trebuie să-i dai lui ăla 5 lei și o țigară, sau 10 lei dacă nu fumezi. Depinde de zonă cât își cere parcagiu. În fine, dacă nu-i dai lui ăla minim 5 lei și o țigară, tu te-ai dus să-ți faci treaba acolo, ăla între timp îți zgârie mașina, ți-o face praf și degeaba îl prins și le la bătaie. Că nu-ți recuperezi banii să zici că îl bați și ei de la ea niște bani să-ți vopsești mașina. Ne, ăștia sunt vicleni, ai drept cu boschetarii. Deci n-ai ce să le faci, trebuie să le dai cei 5 lei și o țigară sau 10 lei sau cât dracu s-o cere, pentru că poliția nu face nimic în situația asta. Pur și simplu nu sunt în stare să scape de acești cerșetori. Alți boschetari de care, într-adevăr, n-aveai ce să le faci și erai nevoie să le dai, erau ignorați dacă se aude zgomot pe fundal, se construiește o șosea în fața casei mele și trec acum buldozerele. Alți boschetari, cum să spun, cu care n-aveai ce să faci, erau aia din parcări de la Carrefour, Cora, magazinele astea mari și, cum să spun, veneai în parcare, te duceai la cumpărături, dacă te dădeai jos din mașină, era boschetarul acolo și șerea. N-aveai de ales, trebuia să-i dai 2-3 lei, că altfel tu intrai în magazin, îți făceai cumpărăturile și ăla zgâria mașina, ți-o făcea în ultimul hal. E bine că mulți sunt proști și nu știu când să cerșească, că eu mai pățesc să mai trec prin metro, prin magazine de-astea mari și ai trecu, dau de acești cerșetori numai când plec. Evident când plec îi zic, fă pași că nu-ți dau nimic. Pui mei, le dau lor bani. Am pățit să fiu în parcare la Decathlon, asta anul trecut prin vară, mâncam și ochiuri toși liniștit. Pare că am inventat povestea, dar nu e. Deci stăteam și eu liniștit și mâncam chiurtoși în mașină, mi-era și foame, am găsit și eu chiurtoși, că aia am Decathlon la militari, un stand de chiurtoși, e bun rău chiurtoșul de acolo. Și vine una mai neagră ca mine și arsă de soare, așa era culoarea pielii ei, nu mă acuzați de rasism. Vine o de-asta extrem de bronzată, cu copilul în căruș și cu încă un bebelac după ea în mână. Și zicea, da, zic și mie, nu știu ce, și am zis, hai, fă pași, mă luase cu să-ți dea Dumnezeu sănătate, nu știu ce, ajutați copiii ăștia, i-am zis, fă pași că nu-ți dau nimic, lasă-mă să mănânc chiurtoșul, și ghiși ce, a plecat înjurându-mă, eram și cu taică-miu în mașină, păi când a început și taică-miu să-i bagi niște înjurături de-alea ca la țară aici, a potolit-o. Altă dată am pățit să fiu cu tataie și cu taică-miu la metro, și l-a văzut o babă pe tataie. Și aia, hai, ajutați să vă dea Dumnezeu sănătate. Și eu i-am zis, fă pași că nu-ți dau nimic. Tataie, bă, dar nu ți-e milă. Așa sunt ăștia bătrâni, mai miloși. Dar face taică-miu după ce am gonit-o pe aia. Bine, tot i-a dat un leu ca să plece, că a insistat tataie să-i dăm ceva. Și ăsta bătrânul e căpățânos. N-ai ce face, așa sunt ăștia bătrâni de la 80 de ani în sus. În fine, i-a dat taică-miu lui aia un leu să plece. Eu nu i-aș fi dat, sincer. Mai repede una la bătaie decât să-i dau un leu. Face taică-miu, să vezi ce te-a blestemat acum asta. În fine, asta e, așa sunt ăștia cerșetorii ai dracu. Dacă te văd că ai un copil după tine ca să-ți se facă milă, sau ești bătrân și ești mai milos, sau ceva de genul, ori te văd cu copil, ori te văd femeie și ești mai miloasă, ori te văd cu un bătrân după tine și ăla e mai milos, sau că ai un copil mic și îți imaginezi cum ar fi să fii tu în situația aia, încearcă să te ia așa la sentiment ca să le dai acel leu. Dar eu personal, dacă eram mai făcut, vă zic sincer, eu așteptam să vină ăștia să cerșească, că îi luam la șuturi, dar nu sunt genul ăla și nu încurajez violența. Și nici voi să nu o faceți, pur și simplu nu le dați bani și atâta. Eventual, dacă sunteți mai mulți și trebuie să intrați într-un magazin și e cerșetorul ăla acolo și insistă să-i dați un leu, rămâne unul la mașină ca să nu vă zgârie. Cel mai bine. Și dacă, na, cum să spun, nu încurajez violența, dar ăștia cam așa sunt ai dracu. Să vă spun o tehnică pe care o aveau, au rolat și în Gara de Nord prin anii 90. Deci după Revoluție, au început să apară mulți boschetari în București, mai ales în zona Gării de Nord. Încă îi găsești acolo. Dar atunci era, cum să spun, era un clan întreg de boschetari. Aveau în cutia de chibrituri păduchi și purici, dar în special păduchi, că nespălați cum erau și cum stăteau în canale, aveau numai păduchi pe ei. Aveau păduchi în cutia cu chibrituri și așteptau să treacă femei cu haine de blană sau cu părul mai lung și ghiciți ce făceau. Aruncau păduchi și purici pe femeile alea care treceau prin gară. Ca să o faceți idee,
De ce consider că genul ăsta de boschetari ar trebui băgați la pușcărie și puși la muncă forțată tot restul vieții? Poate că sunt cam sadic, dar cam așa merită ăștia. Bine, pentru ei oricum la pușcărie e bine, că au mâncare caldă, au căldură, apă caldă să se spele și așa mai departe. În fine, cam asta este treaba cu cerșetorii. Un alt cerșetor pe care l-am întâlnit în parcul Cismigiu sâmbăta trecută, deci era unul, zici că l-a luat de pe colțul străzii și avea așa la sub braț un fel de dosar, nu știu dacă era dosar cu șină, dar era un dosar, zici că l-am făcut așa, l-am mototutolit, l-am călcat în picioare, l-am băgat în noroi și l-am lăsat la soare să se usuce. Atât de nașpa era dosarul ăla. Stătea cu dosarul său la sub braț și era ceva de genul... Salut! Deci eu stăteam pe telefon că trebuia să am întâlnire cu cineva și n-am mai venit căci că o durea multa. În fine, altă poveste. Și eu stăteam pe telefon și pe bancă în Cismigiu și vine boschetarul ăla care altceva nu-l pot numi, nici bărbierii, nici nimic, deci eu arăt bine așa nebărbierii, dar ăla arăta în ultimul hal. Tot așa un ars de soare, nu știu ce dracu era cu el. A stat prea mult la soare, la cerșit, habar n-am. Vine și îmi zice, salut, poți ajuta o familie amărâtă, nu știu ce, să faci o donație? Da, eu, dar dracu ce sunt, i-am zis, bă, te-aș ajuta, dar eu am banii doar pe card. Și a plecat până la urmă. Și după s-a oprit la câțiva pași de mine, era un cuplu care trecea pe acolo, bă, și era băiatul ăla undita mai animalul, ăla a pus botul ăla și i-a dat 20 de lei. Era boschetarul ăla răbat suimit când a văzut 20 de lei în mână și a plecat, nu s-a mai oprit la nimeni să cerșească. Deci ca să faceți idee ce boschetari există. Singurii boschetari... Nu, stai că exagerez. Singurii oameni pe care, cărora le-aș da bani de, pe care îi văd pe stradă, sunt artiștii stradali. Aia merită bani. Aia nu pot fi numiți boschetari sau cerșetori. Pentru că aia măcar fac ceva de bani aia. Sigur să zicem, e weekend și treci pe Calea Victoriei. Devine zonă pietonală și mai vezi cât un nene care cântă la chitară, are amplificatorul la chitară lângă și cântă așa pe stradă. În centru vechi, pe Calea Victoriei, înțelegeți voi. Eu la aia le-aș da. Nu am avut n-am avut ocazie să le dau și eu, de felul meu nu sunt un om zgârcit, dar ăia merită. Mă înțelegeți? Ăia merită. Sau mai vezi câte unul care cântă, nu știu, să zicem, la vioară, frumos sau ceva pe stradă, bă, lu' ăla îi mai dai. Ăla face ceva. Îl pui, să zicem, nu știu, îl pui să-ți cânte ceva. Măcar face ceva de banii ăia. Uite, la genul ăsta de oameni eu aș da. Dar la aia care stau cu copilul în brațe, de-l chinuie și pe la mic, în loc să-l dea la școală, îl ține în jec și în frig, nu, eu pe aia aș bate, sincer. Aia merită băgați la pușcărie, după mine. În afară, nu știu cât de mulți cerșetori există în anumite țări în Europa. Deci, cum să spun, la câți cerșetori au început să apară iarăși în București, zici că se transformă în New York, Bucureștiul. Că acolo în New York găsești o grămadă de boschetari și șobolani. Șobolanii cred că avem în București. Mai avem nevoie de vreo 10 boschetari și am egalat. Cam asta este treaba cu aurolacii, cu cei care cerșesc. Un alt tip de cerșetori era un youtuber cândva, nu știu dacă mai face de-astea, nu vreau să-i dau numele, dar care, cum să spun, îl avea golul de donații pe live, mâncare și facturi. Deci în loc să zici că pui și tu, susținerea voastră, sau un gol, să zicem, nu știu, bazat pe aparatură pentru YouTube sau ceva de genul, înțelegeți? Nu, ăla direct, mâncare și facturi, căluia îi e lene să muncească și da, e ok. E ok să trăiești din bani din YouTube. E ok să faci doar YouTube și să te întreții. Faci videoclipuri, faci live-uri amuzante, ajuți oamenii, le răspunzi la întrebările, dai sfaturi. Da, ăla ce făcea tot timpul? Bine, cred că v-ați prins despre cine vorbesc. Ăla pur și simplu intra pe Omen TV, înjura pe toată lumea. Numai din astea făcea. Îmi dădea mie raiduri și mă lua la înjurături. Aș intra pe canal la mine pe live acum vreo două zile și am dat bani direct. Nici nu aveam ce vorbi cu el. Deci eu am pățit cu ăsta să mă trezesc pe live cu dita mai spam-ul. Bine, mi-au zis cei care mi-au dat raid. Bă, vezi că te înjură ăsta, dar noi nu te înjurăm. În fine, deci ca să vă faceți idee ce om retardat. Ăla mă care bagă pe tard în WC-ul. Hai că știți voi. Ăla nu merită niciun leu. Ăla merită băga la pușcărie. Și ăla la pușcărie pentru asemenea cerșeală. Poate unii steți, o să ziceți, sunteți susținători de lui, îl considerați amuzant, gusturile nu se discută, n-ai dreptul să te caci în gusturile omului, dar eu îmi permis să fac asta. În fine, și o să ziceți, bă, dar ce e cu el, că și tu ești YouTuber și nu știu ce. Eu mai fac ceva pe lângă YouTube, nu vă spun ce, am mai zis uneori pe live-uri și atâta, rămâne confidențial ce fac, nu e ceva ilegal. Dar nu vreau să-mi amestec viața mea personală cu cea de pe internet, unul la mână. Și doi la mână, eu față de majoritatea YouTuberilor care nu fac nimic,
Măcar, am seria intitulată De fruntea sus, în care vă dau ajutor moral. Chestia asta pe care vă spun eu, 99% dintre alți YouTube, dintre ceilalți YouTuber români, nu o fac. Eu și cu încă câțiva vă mai ajutăm cu problemele voastre personale. Restul, să vă ia banii din donații și atâta, ca să înțelegeți și voi. O altă categorie de oameni pe care unii considerați cerșetori ar fi prostituatele sau cele care fac videochat sau OnlyFans sau chestii de genul. Bă, eu nu pot considera o femeie care își vinde corpul cerșetoare. Acum că vorbim de prostituție, de curve sau cum vreți voi să le spuneți, bă, eu consider că și cele care fac videochat și cele care se prostituează nu sunt cerșetoare. Acum intrăm în alte discuții dacă cele cu OnlyFans se pot fi considerate curve sau nu, dar acestea nu sunt cerșetoare, pentru că până la urmă îți oferă un serviciu. Prostituata te lasă să-i dai la buci, aia cu videochat își introduce ce găsește ea prin cameră, cea cu OnlyFans probabil îți satisface o fantezie și îți dă ție poze în privat sau cine știe ce, alea măcar fac ceva de banii aia. Dar în mod normal, na, cel ce îți ia bani degeaba și cere bani degeaba și nu face nimic pentru ei, ăla este un boschetar, un cerșetor și cum vreți voi să-i spuneți. Și ca moral la poveștii, nu știu dacă am spus asta la începutul clipului, dar vă spun acum pentru cei care au rămas. Dacă aveți bani și vreți să ajutați amărâți, nu dați la oameni pe stradă, nu dați la YouTuber care înjură random pe live-uri, intrați pe Fundația Salvați Copiii, pe Crucea Roșie, pe Greenpeace, pe campanii de-astea, că sunt campanii de donații și pe YouTube. Sau mai bine susțineți, habar n-am, o cauză caritabilă, cum am spus, Salvați Copiii sau Crucea Roșie sau... Nu-mi trec alte exemple prin cap. Codrin, de exemplu, după ce face live-uri pe Twitch, sau făcea, nu știu dacă mai face acum, lua banii de pe PayPal, mai punea puțin de la el, intra pe Salvați Copiii și dădea acolo. Dona pentru copiii care aveau nevoie de spitalizări, de operații, de tratamente pentru diferite boli de... Bată lemn acum să nu pățiți și voi. În fine, deci mai bine faceți așa ceva. Decât să dați la boschetari pe stradă, mai bine ajutați campanii de-astea oficiale de pe internet. A, și să nu vă luați, să mă învăț ceva. Dacă stați la țară, că la țară se mai fac prostii de genul, că la oraș nu prea mai merge. Mai trec o grămadă de oameni, femei, dar în general femei, ca să pui botul mai ușor. Mai trec niște femei cu dosaje, ziua astea cu o campanie, cu un copil amărând, nu știu ce, nu știu cum. Să știți că majoritatea sunt vrăjeni. Să nu aveți încredere în așa ceva. V-am spus, Salvați Copiii, Crucea Roșie, Greenpeace, donați pe acolo, nu dați la oameni necunoscuți. Cel mai bine. La oameni random de pe stradă, că aia nu sunt de încredere. Da, bine, și acum eu aș mai băga pe cineva la categoria boschetea din motive personale și anume controlorii STB. Dar asta este o altă discuție. În fine, cam ăsta a fost videoclipul despre boschetari, cerșetori. Morala poveștii, nu le dați nimic la oamenii de pe stradă, dați naibii la Salvați Copiii și Crucea Roșie și ce campanii din astea mai există. Și nu încurajați cerșetoria. Dacă aveți, să zicem, un prieten, sunteți pe stradă cu un prieten sau cu prietena și treceți pe lângă un aurolac, să-i explicați că nu-i bine să dați bani la așa ceva. Eu m-am plimbat cu cineva două zile prin București și am evitat toți boschetarii. Am zis, de ce nu-i bine să dai la boschetari și așa mai departe. Deci, banii pentru boschetari nu merită. Așa că aveți grijă de banii voștri, țineți-vă totuși mâinile în buzunar când treceți pe lângă un cerșetor că nu știi cum te agață și nu cerșiți, nu deveniți și voi niște boschetari. Așa că munciți pentru tot ce vă doriți. Ceaules tuturor!